Dragilor, azi vom citi din Evanghelia după Luca, capitolul 13, primele 5 versete. Să citim. În vremea aceea au venit unii și au istorisit lui Iisus ce se întâmplaseră unor galileeni, al căror sânge îl amestecase Pilat cu jertfele lor. Credeți voi, le-a răspuns Iisus, că acești galileeni au fost mai păcătoși decât toți ceilalți galileeni pentru că au pățit astfel? Eu vă spun, nu, ci dacă nu vă pocăiți, toți veți peri la fel. Sau cei 18 inși peste care a căzut turnul Siloam și i-a omorât, credeți că au fost mai păcătoși decât toți ceilalți oameni care locuiau în Ierusalim? Eu vă spun, nu, ci dacă nu vă pocăiți, toți veți peri la fel. Dragilor, vedem în aceste versete, care tocmai le-am scris și le afișez aici pe ecran, să le aveți cu toții. Vedem că acești oameni care au murit pe nedrept măcelăriți de Pilat erau la fel de păcătoși ca toți oamenii. Și trebuie ca orice păcătos să se pocăiască. Că dacă nu vor muri la fel, asta vrea să ne transmită Domnul Iisus. Acum zic, poate ați auzit și voi oameni care zic că atunci când moare un om, mai sunt și poate ați întâlnit cazuri sau are un accident sau un necaz mare, zic, l-a bătut Dumnezeu, așa-i trebuie. Vezi ce rău era? Că l-a luat Dumnezeu. Vedeți? Merită. Că era păcătos, păcatele l-au dus aici și a avut un accident, sau o întâmplare nefericită. Așa zic unii creștini, care zic creștini. Acest popor care se declară creștin, așa zice. Prin felul ăsta îi exprimă că zic, Doamne, eu nu sunt ca ăla, eu nu sunt ca alții. Și se bate în piept ei însăși, fără să-și dea seama, ca fariseul. Și ei zic, eu nu sunt ca alții. Vezi? Cel păcătos a murit. Avea prea multe păcate în tinerețe, câte a făcut, l-a ajuns Dumnezeu. Dar Domnul Iisus ne transmite în aceste versete că toți vom muri la fel. Unii prin accident, unii prin moarte de bătrânețe, unii prin suferință. Dacă nu ne vom pocăi, toți vom muri la fel. Pentru că atunci când te pocăiești cu adevărat din inimă, nu mai mori. Ai viața veșnică pe care ți-o dă Domnul Iisus la nașterea din nou. Eu sunt calea, adevărul și viața, zice Domnul Iisus. Cine crede în mine nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Asta se întâmplă. Dacă nu, nu mai contează cum vei muri. Iată ce zice câteva versete mai încolo Domnul Iisus în Luca 13, versetul 29. Citez, vor veni de la răsărit și de la apus, de la miază noapte și de la miază zi și vor ședea la masă în împărăția lui Dumnezeu. Oamenii care zic, cum am spus mai înainte, că ei nu sunt ca alții, nu sunt așa de păcătoși și sunt religios, morale, evlavioși, așa, parcă, băi, zici că oamenii ăștia sunt niște îngeri, sunt oameni care sunt așa. Ei cred în Domnul Iisus, mulți creștini cred în Domnul Iisus, da, este mântuitor, cred în Dumnezeu, dar ei zic, atenție cum sunt învățat, eu așa mor, așa m-am născut. E păcat să schimb religie, e păcat. Dar există un singur Dumnezeu. Ei așa zic, mai ales în țara noastră, cu un popor de creștini. Ei sunt în fața porții mântuirii. Ei sunt în fața, o privesc.
dar nu intră prin poarta credinței, care poarta credinței este Domnul Iisus în Ioan 10:7 zice, eu sunt ușa oilor. Ei întotdeauna au pe buze pe Domnul Iisus, eu cred, există un singur Dumnezeu, eu nu schimb religia, dar există, ei stau în fața porții mântuirii. Și Domnul Iisus ne transmite că vor veni de la apus, de la miază noapte, de la răsărit, mulți. Ce vrea să ne spună? În împărția lui Dumnezeu vor veni și vor fi chinezi, arabi, indieni, multe popoare, mulți dintre aceste popoare idolatre vor fi în împărția lui Dumnezeu. Poate te miri, cum? Da, negri, albi și toate națiile vor fi acolo, din orice seminție și din orice popor. Și tu care te dai creștin, dar nu te pocăiești, tu stai în fața mântuirii, nu te pocăiești, te uiți la ea. Alții intră, îți ia înainte, dau năvală în împărția lui Dumnezeu din alte popoare. Dar tu ești creștin, tu stai doar în fața porții, nu intri prin Domnul Iisus prin credință. Cum ne scrie și în Evanghelie, credința fără pocăință n-are niciun rost. Credeți și pocăiți-vă, zice. Deci tu doar crezi, dar nu te pocăiești, că zici, pasul ăsta nu intru. Este o sectă, eu așa mor, așa m-am născut. Păi și dracii cred, uitați în Iacov 2:19 zic, și dracii cred și se înfioară. Păi cum și dracii cred? Da, și dracii cred. Dar să-i dăm slavă lui Dumnezeu, că nu ne face după păcatele noastre și nu ne face după mintea noastră. El ne dă salvarea, ne dă și soluția. Dacă credem în Fiul Lui, în Domnul Iisus, El nu ține cont de toată mintea asta ta, că o zici în știință, în neștiință. Pocăindu-te, îți întorci viața într-o altă direcție, întorci spatele la păcat. Vrei să te schimbi, tu nu poți. Vrei să te schimbi, te întorci de la păcat. Dorința, prima oară dorință. Să fie scârbă și de cel mai mic păcat din viața ta. Și să crezi în Domnul Iisus că a murit pentru păcatele tale. I s-a scurs sângele până la moarte, i-a curs prin răni, până la moarte a suferit. Și tu, cât ai păcătuit, tu nu ai nicio zgârietură. La câte păcate ai făcut în tinerețea ta sau și mai faci, că nu este un om care să nu facă păcat. Tu nu ai zgârieturi, tu te pui și doar liniștit. Domnul Iisus nu ne face și Dumnezeu nu ne face după mintea noastră, că noi zicem așa. Și încă mai este har. Și trebuie să te pocăiești. Și prin credința în Domnul Iisus, intri și tu pe această ușă. Și nu vei fi dat de rușine la judecată acolo când vei vedea toate națiile pământului. Da, chinezi, arabi, cum am zis. Ei intră pentru că cred. Dar tu, dacă doar pe buze zici, doar credință și te iei după religie, care religia zice, fă asta, nu, e păcat. E standardul oamenilor. Tu trebuie să te iei după standardul Bibliei. Ce zice Biblia că e păcat și ce trebuie să faci. Deci tu la judecată, dragule, nu vei avea scuze. Și vei zice, Doamne, n-am știut, Doamne, n-am știut, Doamne. Tu nu mi-ai zis, nu mi-ai arătat. Oamenii în general zic că om vedea, cine... Ce acolo îmi vedea după aia. Ți-ai creat un Dumnezeu fals. Pentru că
Dumnezeu la care crezi tu, dacă nu ți-a arătat, nu ți-a dat posibilitatea să te pocăiești, să vii, ăla e un Dumnezeu fals. Păi și tu zici, nu e corect, că nu mi-a arătat calea, nu mi-a... Păi Domnul Iisus e calea. Adevărul și viața, El zice, prin credința în El. El îți descoperă și revelează împăcarea cu El. Întrebarea este tu, prin ce mod vrei să te împaci cu Dumnezeu? Prin religie, prin știință, prin creație, prin natură? Unii îmbrățișează copaci, unii în religie fac ritualuri. Unii se uită la natură și, Doamne, ce măreț ești, nu te ajută cu nimic. Domnul Iisus a murit pentru tine. Ai viața veșnică în El dacă crezi. De aceea trebuie să te îndrepți ochii spre Biblie, spre cuvântul Lui. Pentru că vor veni mulți, dragă românule, din toate părțile. Și tu vei ajunge în iad. Pentru că doar pe buze a fost credința ta. Și te duci după alții. Dacă unul zice, eu așa cred, eu așa mor, mă, nu schimb. Mare păcat e să și zici și să-ți implementezi mintea ta și în mintea copiilor tăi lucrul acesta. Când tu știi că păcatul face parte din tine. Și uite așa ți înveți și tu copii, mamă, nu schimba, mamă, religia că e păcat. Stai acolo așa în chefuri și în beții, în pomeni, stai acolo așa tu. Mai ții cât un post, dar dă la vegetal, așa, să nu... E așa, între o cură și un post, știi? Ai un Dumnezeu fals și ai și Biblie. Este treaba ta să cercetezi. Dumnezeu îți dă posibilitate. Tu caută și cercetează și vezi care este adevărul. Eu am fost ca tine. Am crezut ca tine. Tot ca tine ziceam. Eram ca tine. Până am schimbat standardul ăia să vedem ce zice Biblia. Și atunci toate s-au întors. Duhul Sfânt te luminează. Nu este așa cum zic oamenii. Nu judec pe oameni, dar noi suntem diferiți și noi avem multe concepții. Noi avem multe închipuiri, multe credințe, multe. Dar trebuie să ne uităm ce zice Dumnezeu și cum ne dă împăcarea și prin credință vei intra și tu pe această ușă care este Domnul Iisus. Domnul să fie slăvit în toate și fie ca și tu și ție să ți se dea descoperirea Lui. Începe prin a citi să vezi standardul. Domnul Iisus să te călăuzească. A Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin. Hristos cel Sfânt te va cunoaște odată în cerul lui de sus, nu după haina cea purtată, ci după sarcina ce-ai dus. Hristos cel Sfânt te va cunoaște